Ușurel, mama, ușurel. Dacă o să cad, ia pe mică. eu pe filme seara asta. Gata? Hai. Opa, opa. Opa. Oh, nebuno! Nu vrem mai încolo. Lasă, nu o duce, că să nu fie prea curent. O aduce încoace. Nu, nu, Vasi, nu te juca, că nu e vară să te duci după ea. Întoarce-o, hai! Deci să putem să-i dăm viteză. Hai, înapoi. Înapoi, gata. Adu-o tot pe aici, acolo în piață. Stai că mă uitam la ea și am uitat să o mai filmez. Hai, vrei? Bravo, nota 10. Băi, să nu calcul ceva. Frate, nu ești fericit? Nu. De ce? Sunt vară. Că nu te poți să juca mai mult. Hai. Oricum în cadă nu puteai să-i faci probă, așa că